Body la numai munte și la mare. 3D body, da. Body la munte și la mare. Ei bine, același body are o nouă iubită în persoana unei poloneze pe care o vizitează cum poate. Mai cu un private jet, mai cu... Mă rog. Mai vine ea pe aici, mai se duce el pe acolo, mai și... salcăm că el n-are voie să iasă, mai vine ea pe aici. Tot l-am așa. Prins un pic mai încolo și da. Noutatea este că femeia, ci că ar fi puțin măritată, un luptător MMA. Ultima oară când am întâlnit un luptător MMA se întâmpla pe vremea Cruduței, care era iubita lui și i-a spart fața în bordul mașinii. Vă aduceți aminte? Păi, băieți, acum, știu. Dacă află soțul de doamnă că umblă cu body, cine ce pățește? Mă rog, Bianca, colega noastră, are toate acestea amănunte. Nu știu ce o să mai spună ea, că am spus eu tot. Să rămână! Bună seara, Dan! Bună seara tuturor! Într-adevăr, după ce în viața lui Alex Body a apărut o nouă femeie, eu m-am interesat și am căutat să văd care este viața ei amoroasă. Așa, așa face orice om normal, îi scârmă omului în viața ei amoroasă. Ce ți-a păsat ție? De ce ai căutat-o? Am găsit în presa internațională faptul că a avut o relație cu Philip Lyne, iar la câteva zile după despărțirea de designer, Justina Gradex s-a căsătorit cu un luptător MMA, Carol Mișchievici. Justina, tot de la ea din Polonia. Justina și mai cum? Gradex. Gradex. La câteva zile după ce s-a despărțit de designer. Grade, fără X, stai mă să învăț și Gradex. Gradec. Gradec. A, Gradec. Gradec, cum ar veni dacă este poloneză sau... Da. Nu, Gradec. Așa, și pe el cum îl cheamă? Carol Mișchievici. Mișchievici. Avea noi unul Mișchie în politică. Există și Mișchievici, este o actriță, dacă nu mă înșel. Mă rog, n-are. Dar eu nu pot să trec peste faptul că ea s-a măritat la câteva zile după ce s-a despărțit da, de... Da, puțin, că eu nu am găsit în presa internațională faptul că cei doi ar fi divorțat. Iar atunci... Păi, dar nu există posibilitatea să fie totul divorțat și să nu fi scris presa? Na, zic și eu. Nu știu ce să zic, însă eu l-am contactat pe luptătorul MMA, am așa. Vorbit cu el. Da, și ce a zis? Vreau să zic că a fost foarte șocat să afle că încă soția lui are o nouă relație în România, ea fiind venită aici la Alex Body. Mi-a zis că nu se pune problema de vreun divorț între cei doi. Deci a confirmat că sunt căsătoriți. Mi-a confirmat faptul că sunt căsătoriți. Chiar avem o declarație oficială a lui. Păi și el unde știe că e nevastă sa acum? Păi ce să zic, a aflat de la noi că soția lui este în România. Și i-am dat un șoc. Da, mă, dar n-a plecat. Cum pleacă de acasă? S-a dus să ia pâine. Da. A plecat la oaste și n-a mai venit. Au românii o pâine bună. Stă la coadă. Sperie, da, probabil că e o relație de asta în care fiecare poate pleca cum vrea sau cum e. Este o relație și puțin la distanță, ca să zic așa, pentru că el de luni până vineri locuiește în Varșovia, fiind luptător MMA, MMA are acolo clubul la care activează, iar acasă merge doar în weekend. Pa, și unde stau? În Mocotov. Am înțeles. Mă rog, un oraș probabil, da. Da, un alt oraș din Polonia. Da, încă... Mai funcționează telefoanele mobile, presupun că nu sunt rupți de lume unul de altul așa ca... Asta ziceam și eu, dar el mi-a spus că în urmă cu câteva zile cei doi chiar au discutat să se mute împreună într-o nouă casă. Ah, perfect. Împreună și cu body. Mi-au mai zis și că au dormit în același pat, el i-a dăruit flori ei, deci nu... Păi dar a fost nevastă, Sana. Este. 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 Mi-a zis că nu a fost depus niciun act de divorț. Că toată lumea l-a avertizat că Justina este o fire mai libertină, așa mi-a spus el, însă el nu a vrut să creadă, a vrut să se bazează pe mușchii lui. Uite așa arată, acum în paralel cu tine o vedem și pe doamna. Bine, mă rog, unii din oraș o mai știau, că... așa, da, e ce trebuie. Da, e Carol, luptătorul MMA, este foarte dezamăgit de ceea ce a aflat. E arată bine de tot. Da. E Bianca Drăgușanu de Polonia. Este un model același tip. Avem și noi, da, acum știi când ai și tu pe la tine prin o gradă o grămadă, nu ți se mai pare așa. Ce seamă. Dacă te duceai în Anglia la urâtele alea pistruiate, grăsanele alea. Pane profesore, rumbura cu... Nu, aia nu erau polonezi. Dar ce erau? Cehoslovaci. Cehoslovaci, nici nu mai știu. Tot acolo. Ok, și ea acum este în România, nu?
Da, au petrecut împreună ea și Alex Body în weekend la Mamaia, acum se află în București. Și nu i-a prins nimeni prin oraș? Ba da, există poze împreună, nici nu s-au ascuns. Alex Body chiar a postat pe Instagram imagini, videouri cu Justina. Păi nu zicea în materialul cu care am început noi emisiunea că e singur? Da, dar materialul este de săptămâna trecută. Ce s-a întâmplat în weekend e ceva nou. Ce se întâmplă în weekend rămâne în weekend, da. Okay. Da. Nu știu dacă avem pe ecran declarația lui Carol. Da, polonezul. O avem acum, da. Ce zice? Da, mi-a zis bună seara, nu vreau să mint, este adevărat. Suntem în continuare căsătoriți, nu există divorț. Pentru mine a fost un șoc. Pentru mine este un șoc tot ceea ce se întâmplă. Am aflat totul din media. Nu am nimic ce să mai spun și nici nu vreau să mai spun ceva. Salutări, Carol Mischievici. Păi să nu mai zică, să dea cu pumnul. Ma. Îl așteptăm, spune că îl invităm în România, pentru că sunt o mulțime de surprize pe care ar putea să le descopere aici. Inclusiv își poate reface viața. Dar cred că ar fi frumoasă o întâlnire între el și Body. Adică n-ați vrea să participați la meciul ăsta? O competiție de asta. Cu tot, da. A? Cu sponsor. Cu... Îl organizăm noi cum l-am organizat pe cel dintre Ogică și Costin... Mărculescu, Dumnezeu să... A, nu, Ogică și Prințul Banat, nu Costin Mărculescu. Așa, așa. Da. Face noi un ring aici, tot ziceam să ne spargă cineva podeaua. Poate vin ei și dau cu pumnul. Mulțumesc, Bianca. Da, glumea. Vă mulțumesc și eu. Acum, care erau șansele ca în această lume în care activează Body, Bianca, Claudia, toată lumea de nume, Iulia, cine? Păi cine am mai văzut noi în sezonul ăsta, așa? Să fie ceva normal, ha? Care era? Daria Radionova. Bordea, să scoată și ei un videoclip în care să scrie soția și el să stea pe plajă cum ai stat tu, nu? E drecu, astea-s de ele, bă, de... Bine.